Dragi prieteni, vreau să abordez un subiect profund și astăzi este momentul potrivit și anume relația dintre părinți și copii în procesul de educare și creștere. Astăzi Biserica Ortodoxă a adus citatul din Matei: cel ce iubește pe fiul ori pe fiică mai mult decât pe mine nu este vrednic de mine. Acest citat este greu de înțeles și de acceptat chiar și de către cei mai râvnitori ortodoxi. Dar haideți să vedem cum se unește aici spiritualitatea cu psihologia modernă. Deși sună foarte dur și greu de acceptat când Hristos cere să fie pe primul loc, El nu cere abandonarea familiei, ci stabilește o ierarhie a valorilor. El cere ca adevărul, iubirea jertfelnică și virtutea să fie mai presus de atașamentele noastre instinctive. Iată cum se explică această legătură prin prisma funcționării psihicului și cum ajută la creșterea unor copii independenți și puternici. 1. Capcana iubirii de posesie. Idolatrizarea copilului. Copilul privit ca o proprietate. Când un părinte își iubește copilul mai mult decât pe Hristos, adică mai mult decât adevărul și moralitatea, apare atașamentul anxios sau posesiv. Psihicul părintelui proiectează propriile frici și neîmpliniri asupra copilului. Mecanismul psihic: copilul devine centru universului părintelui. Idolatrie. Părintele încearcă să controleze totul pentru a-și potoli propria anxietate, pentru a fi liniștit. Comportamentul greșit: supraprotecție, răsfăț sau control absolut. Părintele nu lasă pe copil să greșească sau să sufere mini-eșecuri necesare învățării și creșterii. Efectul asupra copilului: anxietate, neajutorare învățată, stimă de sine foarte scăzută și incapacitatea de a lua decizii. 2. Eliberarea prin Hristos, iubirea de detașare. Copilul este personalitate separată de noi. Punerea lui Hristos pe primul loc înseamnă că părintele recunoaște că acel copil nu este proprietatea lui, ci un dar de la Dumnezeu, o personalitate unică încredințată spre creștere. Mecanismul psihic: diferențierea sinelui. Părintele înțelege că el și copilul sunt două entități separate. Iubirea nu mai este un instrument de manipulare. Te iubesc doar dacă mă asculți, ci devine necondiționat. Comportamentul corect: părintele oferă spațiu de explorare. Pune limite ferme, dar cu blândețe, respectând individualitatea copilului. Efectul asupra copilului: formarea unui atașament securizant. Copilul știe că este iubit, dar este lăsat să-și dezvolte propria responsabilitate. 3. Ghid practic pentru părinți: cum să creștem personalități. Pentru ca un copil să devină o personalitate, un om liber, asumat și matur, psihicul lui are nevoie de repere clare, inspirate din modelul hristic de astăzi. Iubirea fără condiții, dar cu reguli, har și lege. Hristos ne iubește păcătoși fiind, dar ne cere transformare. La fel și părintele trebuie să accepte emoțiile copilului. Înțeleg că ești supărat, dar să corecteze comportamentul, dar nu ai voie să lovești. Modelul personal: întruparea virtuții. Copiii nu fac ce spunem noi, ci fac ceea ce facem noi. Psihicul lor învață prin neurooglindire. Dacă părintele caută adevărul și este corect, copilul va prelua aceste valori în mod natural. Încurajarea libertății și responsabilității. Hristos nu forțează pe nimeni. Dacă vrea cineva să vină după mine, etc. Părinții corecți nu folosesc vinovăția sau frica. Ei lasă copilul să experimenteze consecințele propriilor alegeri în limitele siguranței. În concluzie, detașarea sănătoasă cerută de Evanghelie păzește părintele de egoismul parental și oferă copilului cel mai frumos dar: libertatea de a deveni omul care a fost menit să fie. Pace tuturor!